În timp ce companiile din afara granițelor strâng cureaua și concediază mii de salariați, firmele din România fac angajări pe bandă rulantă. Peste 3.000 de locuri de muncă au fost puse la bătaie de angajatorii români la târgul de profil din acest an. În țările europene, cea mai afectată de criză este industria auto. Nissan a anunțat că va trimite acasă 3.500 de muncitori, în timp ce Opel a redus producția și a concediat deja alte câteva mii. În țară, uzinele Dacia își închid doar pentru câteva zile producția, dar salariații nu sunt afectați. Mai mult, producătorul de la Pitești chiar mai face angajări. Avem în momentul de față disponibile în jur de 200 de posturi, facem angajări, avem niște obiective de angajare de făcut și le continuăm. Aceeași situație și pe piața construcțiilor. 5 firme de profil au venit la târgul de joburi pentru a face angajări. Nu poți să fii afectat de o situație financiară nefavorabilă, o situație externă în special, pentru că proiectele în construcții, odată începute, trebuie finalizate. Este vorba de hale, este vorba de mall-uri. Cei drept, oferta de angajare nu mai este la fel de generoasă ca în ceilalți ani. Am venit cu 5 posturi pentru specialiști și totodată avem și posturi part-time pentru studenții care sunt la construcții. Pentru a fi mai siguri că vor ocupa cele 3.500 de locuri de muncă puse la bătaie la târg, angajatorii oferă și bonusuri, asigurări de viață, abonamente la săli de fitness sau saloane de întreținere.